Bine v-am regăsit, domnilor, domnișoarelor și domnilor. Iată, astăzi, în prima emisiune cu invitat în 2019 în studioul Radio TV Oltenița, astăzi îl avem invitat pe prietenul nostru, bunul nostru prieten, așa sperăm noi să fie și să rămână cu noi, cu Radio Oltenița, domnul Marineață Ionuț, căruia îi spun un călduros la mulți ani, Mulțumesc din suflet. pentru că ne vedem pentru prima oară pe anul acesta și să urăm și noi tuturor Sfinților Ion și ție să zicem la mulți ani că e și ziua ta astăzi de Sfântul Ion, îți urăm de toată inima la mulți ani. Eu nu te-am invitat în studioul nostru astăzi pentru că dorim să aflăm amănunte la început de an despre activitatea ta de la ONG-ul tău, Ai Voință, Ai Putere, ce s-a întâmplat anul trecut, ce ai în proiecte anul acesta. Haideți să luăm metodic cu anul trecut. Anul trecut, Asociația Ai Voință, Ai Putere a dezvoltat destul de amplu sectorul al compartimentului de asistență socială, cât și compartimentul de psihologie, unde pe asistență socială am avut activități cu copii care s-au implicat în îndrumarea copiilor, asistentul nostru social, proveniți din familii defavorizate, îndrumându-i către școală și, bineînțeles, motivându-i într-un fel spre a veni spre sprijinul lor și să meargă către școală. Totodată au fost organizate tot de compartimentul asistență socială și activități cu tineri, care prin mai multe sesiuni de conștientizare am încercat să atingem un subiect destul de amplu privind violența domestică, consumul de droguri și, bineînțeles, am angrenat atât liceele cât și alți tineri din oraș pentru aceste activități. Am avut consiliați pe asistență socială peste 100 de persoane, 100 de tineri. Pentru adulți am încercat să identificăm toate cazurile care au fost marginalizate, defavorizate, dar mă refer la modul cel mai serios privind această identificare, unde au fost sprijiniți atât având un sprijin prin găsirea unui loc de muncă ca să putem să dăm o sustenabilitate acelei familii, și totodată am încercat să le oferim perioada sărbătorilor și nu numai cu ajutorul multora să le oferim ajutoare de care ei aveau nevoie, atât alimente, haine, dulciuri, cât și rechizite școlare. Am văzut că pe parcursul întregului an ați avut genul ăsta de acțiuni făcute și în Oltenița și în zonele limitrofe. Da, am avut, este vorba de campania Depozit de Zâmbet, unde această campanie este deschisă permanent, nu e doar o perioadă anume, numai perioada sărbătorilor, ci în permanență. Și aici am încercat să conștientizăm oamenii că oricând poate să vină la noi și să aducă tot felul de obiecte, hăinuțe, alimente și, bineînțeles, să ajungem cu ele la cazurile cu probleme. Dacă vorbim de compartimentul de asistență socială, am mai avut tot felul de campanii și donează un ghiozdănel, unde am încercat să sprijinim elevii din anumite școli, unde chiar într-adevăr nu își permiteau un ghiozdan la începerea anului școlar. Totodată, chiar acum, înainte de Crăciun, datorită multor prieteni care ne-au sprijinit, pentru copiii săraci, care într-adevăr Moș Crăciun poate pentru ei nu a existat niciodată, anul trecut de Crăciun într-adevăr au ajuns. Și Am văzut că ați avut semnale pozitive, foarte pozitive la acțiunile voastre anul trecut, mai ales cu acele cadouri pe care le-ați dat familiilor sau tinerilor, copiilor, mai bine zis, nevoiași din zona noastră. exact. Și chiar a fost un impact extraordinar de mare și pentru noi a fost o mare bucurie să vedem că împreună cu toții am reușit să aducem zâmbet acestor copii. Asociația noastră a făcut încă un pas în noiembrie, bineînțeles mărind un pic activitatea ei,
De ce spun lucrul acesta? Pentru că ne-am deschis o filială și la Giurgiu. Am văzut, într-adevăr, și la Giurgiu. Și acolo o să fie aceeași copie la Asociația din Oltenița. Copie la Indigo. Exact, copie la Indigo și în Giurgiu. Unde sperăm să avem multe, multe activități. Entuziaști câți aveți și acolo? Pentru început nu sunt foarte mulți, dar, cum să zic, așteptăm să întâi să ne vadă ceea ce putem să facem și apoi să fie și entuziaște. Pentru că așa mi se pare și normal, încă ei nu ne cunosc destul de bine, nu știu ce putem să facem. Aveți un spațiu generos acolo? Avem un spațiu generos, chiar este foarte frumos spațiu, destul de măricel, unde am putea să facem extraordinar de multe activități și acolo. Și bineînțeles că chiar acum, la începerea noului an, deja ne-am propus ce activități vom desfășura și acolo. Haideți să dezvoltăm și subiectul ăsta, și cu zona Olteniței, și cu zona Giurgiului. Exact. Ce v-ați propus să faceți? Ne-am propus pe partea de asistență socială să dezvoltăm serviciile de asistență socială pentru comunitate, adică persoane defavorizate și în nevoi, pentru persoane toxicomane, pentru copii cu dizabilități sau defavorizați. Și aici includem și cabinetul de psihologie, care îl avem, și de logopedie, care împreună cu cabinetul, cu compartimentul de asistență socială, vor trebui să facă front comun și să aducă rezultate privind toate nevoile acestea. Mai departe ne propunem să facem câte mai multe cursuri, să aducem, așa cum am adus și anul trecut, de fapt, potențiali câștigători ai unor proiecte care au privința acestor cursuri gratuite pentru zona noastră și pentru oamenii din comunitățile noastre, și ei să fie beneficiari, iar noi să încercăm să putem să ținem sustenabilitatea acestor lucruri. Mai departe, pe economie socială ne propunem să ne dezvoltăm în anul acesta și sperăm să câștigăm proiecte legate de economia socială, care anul acesta se depune proiect pe economie socială și unde ne dorim să deschidem 20 de sesuri, așa se și numesc sesuri, adică vor fi întreprinderi de economie socială, 10 se vor deschide în Oltenița și 10 în Giurgiu. Așa le-am prevăzut în proiect și așa vor și fi dacă vom câștiga. Aceste întreprinderi sociale, mai concret, vor fi persoane defavorizate, marginalizate, care își doresc într-adevăr, în urma unui curs de antreprenoriat, să învețe de fapt ce înseamnă o afacere și ei vor ajunge să primească o subvenție care să aibă sustenabilitatea afacerii respective, dar mai mult pe producție. Deci astea vor fi afacerile care se vor demara pe planul proiectului. Pe partea financiară cum stați? Pe partea financiară nu putem să ne plângem, dar nici să zic că suntem pe roz și să zicem că suntem foarte bine. Adică puteți susține activitatea ONG-ului? Momentan susținem... Cam înțeles că ați avut niște contracte până la 31 decembrie. Exact, dar așa cum chiar și zilele trecute, noi deja am depus pentru noi licitații ca să avem sustenabilitate pentru 2019, pentru că suntem o echipă și toți au nevoie. Dar și orice activitate nu se poate întreține numai pe oi frumoși, cum se exact, zice. Exact. Dar în același timp noi avem foarte mulți și admiratori care ne-au susținut activitățile, sponsori care ne susțin în mod special pe partea de asistență socială și noi, ținând cont că suntem licențiați în asistență socială, atunci, conform legislației codului fiscal, putem să primim sponsorizare cei 20% din... Există legislație pentru asta. Dar asociația să fie licențiată sau acreditată în asistență socială. Voi Altfel, sunteți. Noi suntem. Și aici noi am venit cu această soluție. Banii care se vor strânge din sponsorizările acestea de 20% vor intra pe parte de psihologie, logopedie, dar în același timp și pe asistență socială pentru cazurile defavorizate. Anul trecut, în noiembrie și decembrie, octombrie, noiembrie și decembrie, am avut și 3 cazuri de boală, mai bine spus cancer, unde am avut cazuri care aveau nevoie de intervenție medicală în afara țării, în Turcia,
și, bineînțeles, nevoie de sume destul de măricele. Aici pot să zic că am avut norocul să-i ajutăm pe aceștia cu ajutorul sponsorilor, care într-adevăr s-a văzut că i-au ajutat extraordinar de mult și din câte am aflat și din câte știm și din anchetele care le-am făcut noi, sunt extraordinar de bine în momentul de față. Bineînțeles, cu recuperări, că au nevoie de recuperări. Anul acesta v-ați propus să dezvoltați domeniile de activitate? Da. Domeniile, cu ce anume? Pe domeniile de activitate, ce dezvoltăm anul acesta este economia socială. În același timp, aveți cadre? Da, avem. Vă rog să dezvoltați subiectul. Avem o doamnă, doamna Irina, care este unul dintre meșteșugarii noștri și care chiar și anul trecut la sărbarea de Crăciun a fost premiată ca cel mai bun meșteșugar din zona noastră, că cu siguranță sunt alții și mai buni, din zona noastră, unde vom încerca să dezvoltăm acest sector și toate obiectele confecționate de asociația noastră să ajungă în toată țara. Pentru asta ne-am propus ca să participăm mult mai intens la toate târgurile din țară, nu numai la cele organizate de Ministerul Muncii sau Ministerul Culturii. Și atunci să ajungem exact și acolo unde nu e neapărat o organizare oficială de către o instituție a statului, ci și cele de târguri normale. În același timp, dacă avem și parte financiară, ne-am dorit să deschidem pe parte de producție și o linie de hârtie igienică, ca să avem economia socială înseamnă parte de producție, adică produsul tău să fie un produs finit, în urma lui să se ajungă pe piață cu el. Și atunci noi ne-am gândit, pe lângă handmade, să se ajungă și pe partea de hârtie igienică, care aceasta poate fi de folos tuturor și atunci putem să avem sustenabilitatea economiei sociale. Pentru cabinetul de psihologie, logopedie, încercăm să dezvoltăm și aici. Am câștigat un proiect de la MOL România și Fundația pentru Comunitate, chiar acum la sfârșitul anului, unde au fost câștigați 178 de milioane pentru copiii cu probleme de autism, TSA, unde vor beneficia 20 de copii de terapie gratuită și activități pentru refacerea lor. Și avem destul de multe activități care compartimentul de psihologie cu asistență socială îl vor face împreună. Și aici avem două colege tinere, pline de voință, Stanu Ana și cu Bela Plavec, Roxana Ionela, care împreună lucrează și își dau toată silința ca acest proiect să iasă extraordinar de bine. Poate pe viitor, domnule Mărineață, o să facem un interviu și cu cadrele acestea pe care dumneavoastră le aveți în cadrul ONG-ului. Eu mi-aș fi dorit așa astăzi să ajungă și ei, numai că, ținând cont că e ziua asta mai specială, da, au vrut să rămână pe loc și să se pregătească mai bine, ca să zic așa. Am înțeles. Au un sărbătorit acolo, sau mai mulți aveți? Vreo trei suntem. Vai de mine! Aglomerație de ion la dumneavoastră. Da, acolo. Sunt eu, psihologul și asistentul social. E clar, Radio Oldenza nu vine. Vă așteptăm cu tot dragul. Da, glumea. Da. Domnule Mărineț, am cam lămurit lucrurile în privința intențiilor dumneavoastră de anul acesta. Nouă nu ne rămâne decât să vă dorim baftă în tot ceea ce v-ați propus. Mulțumim. Să vi se îndeplinească toate intențiile, pentru că acest lucru e extraordinar de binevenit și ceea ce faceți dumneavoastră e un lucru rar în zona noastră și poate și în întreaga România. Mulțumim! Noi ne dorim și ne propunem ca în timp, ușor, ușor, asociația noastră să ajungă în fiecare județ al României. Dar pentru asta avem nevoie de voință și totul să se facă din suflet. Și atunci, cu siguranță, toate lucrurile vor funcționa.